Oficial, am intrat în săptămâna 39 de sarcină. Ieri am avut alt control la clinică, unde am fost verificată. Mi s-a făcut un scan la burtă ca să vadă bebelușul. Și după cum mi-a spus și data trecută, bebelușul este destul de mare. La 39 de săptămâni are undeva la 4 kg, 4 kg și un pic. Așa că doctorița care m-a consultat mi-a sugerat dacă sunt de acord și vreau să fiu programată mai devreme pentru inducere, ca să fie mai ușor și pentru mine, dar și pentru bebeluș să se nască mai în siguranță. Nu că ar fi o problemă faptul că copilul meu este mare, dar atunci când se va naște, eu am optat pentru nașterea naturală. Iar atunci când se va naște, să nu apară dificultăți pentru baby și pentru medici. Atunci când se va naște, să rămână cu umerii blocați. Înțelegeți voi? Așa că sunt programată pentru weekendul acesta la inducere și atunci va vedea ce se întâmplă, dar până atunci am zis să mai verific iarăși bagajul de maternitate, pentru că nu aveam toate lucrurile pregătite și acum mai aruncat un ochi să văd ce anume mai lipsește ca să pot cumpăra din timp. Aici în Irlanda este o listă foarte simplă cu ceea ce ai nevoie în bagaj de maternitate. Dacă am aici lista cu tot ce am nevoie, mi-am scris-o ca să pot verifica mai ușor. La mămică să trebuiască să îmi pun cămașă largă sau un tricou mai vechi ca să pot să fie ușor pentru naștere. După care am nevoie de șosete calde, pentru că, cum toate știm, cele care am născut, o să fie destul de rece după ce naști. O să treacă corpul nostru pentru un șoc și o să simți că nu mai ai vlagă, nu mai ai sânge în tine și ai nevoie să te încălzești. Așa că ei sugerează să-ți iei șosete groase, niște papuci sau niște șlapi pentru duș, 2-3 pijamale sau cămăși de noapte, cât mai confortabile, cât mai legere, cu deschizătură în față, asta în cazul în care vrei să alăptezi la sân. O să mai trebuie sutiene de maternitate, lenjerie confortabilă, haine comode și pentru ieșitul din spital. Ai nevoie de absorbante, prosop de baie în caz că ai timp să faci un duș, produse de igienă personală. Mai ai nevoie de un încărcător pentru telefon, niște căști ca să asculți ceva și să nu deranjezi celelalte mămici de lângă tine, pentru că vom fi într-o sală cu mai multe mame care vor naște sau după naștere tot la fel o să te pun într-un salon cu mai multe mămici. Așa este aici, nu știu cum e în România. Ok, iar pentru bebeluș ai nevoie de veste, body-uri, căciuliță, mănuși, păturici, pampers, cremă pentru iritație, dacă bebele se irită din cauza pampersului, să avem o cremă pentru iritații și șervețele umede. Dar cel mai important aici, nu îți dă voie să scoți copilul din spital dacă nu ai scoică pentru mașină. Deci asta e regula cea mai importantă aici în Irlanda. Dacă tu nu ai scaunel adecvat pentru a scoate nou-născutul din spital, atunci nu îți dă voie până nu aduci un scaunel potrivit pentru externarea lui. Ok, deci asta e bagajul meu. Hai să începem cu începutul. Aici am această gentuță, mi-am pus lucrurile mele personale, care o să am nevoie de ele. Aici am pastilele pentru reflux. Am avut foarte mari probleme cu arsurile în piept la toate sarcinele și așa că nu mă duc nicăieri fără asta. Aici am pus niște bețișoare de urechi. De asta am nevoie. Aici am periuța și pasta de dinți. Aici mi-am pus niște șampon
într-un recipient din ăsta. Mi-am pus un pic de șampon. Mai trebuie să-mi cumpăr niște gel de duș, să am din varianta mică. Aici mi-am pus un balsam de buze, parfum, mască de față, încă un balsam și o cremă pentru mine în caz că am nevoie. Iar aici am o cremă de față care o să o folosesc. Tenul meu este foarte uscat în perioada rece și am nevoie de o cremă să mă hidratez, altfel nu o să-mi apară fel de pete roșii de față. Și aici am un pachet de șervețele pentru mine și pentru baby. Așa. Ok. Iar în interiorul bagajului am pus 2 perechi de șosete foarte groase, foarte călduroase. Iar aici mi-am pus 2 perechi de lenjerie intimă. Le-am comandat astea de pe Shein sau Temu, nu mai știu exact, dar sunt cu talia înaltă ca să-mi acopere burta după ce voi naște. Sincer, nu știu dacă o să le folosesc în spital din cauza că mi-am luat așa ceva. E prima dată când le cumpăr, dar mi s-a spus că sunt mai confortabile decât absorbantele alea mari, așa, care sunt foarte inconfortabile. Ele sunt scutece și sunt mai confortabile decât padurile alea ce sunt normale. Așa că mi-am luat 2 box-uri din astea și o să pun și asta în caz că cine știe am nevoie de ele. Ok. Aici mi-am pus o cămașă mai lungă, care probabil o să o folosesc atunci când mă vă duci în sala de naștere, să o am pe mine. E destul de lărguță, e confortabilă și am să o iau pe mine când va trebui să nasc. Aici mai am încă un tricou din ăsta, așa de pijama, foarte larg, cred că e mărimea XL. L-am avut și la nașterea cu Abi și la fel e foarte mare și foarte confortabil. Și pe mine sutienele mă incomodează foarte tare, așa că mi-am luat 2 maiori din astea. Astea le-am cumpărat de la Lidl când a fost pe stoc. Are așa înăuntru ca un fel de elastic care o să țin aici. Și aici în față e anume pentru alăptare. Are așa o deschizătură aici. Ușor de desfăcut și gata pentru alăptat. Deci nu va fi o problemă alăptatul pentru mine. Pentru că eu vreau să alăptez. Dacă o fi și de data aceasta să pot avea lapte, o să alăptez la sân. Și mai am încă unul la fel pe albastru, tot la fel. Tot așa, cu deschizătură în partea din față. Să fie ușor pentru alăptat. Sunt foarte confortabile astea, le-am avut și la Abi și le-am păstrat și mă ajutau foarte mult. Dacă am nevoie de să pun absorbante de cele pentru sân, pot să le lipesc aici fără nicio problemă. Apropo, trebuie să-mi cumpăr și din alea. Trebuie să merg până la farmacie să caut. Aici am niște pantaloni de pijama foarte largi, negri. E bine să fie mai închise la culoare pentru a evita orice accident care se poate întâmpla. Și normal să se întâmple accidente, așa că e bine de avut pantaloni închiși la culoare. Atât pentru mine. Acum să trecem la baby. Aici am 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 vestițe
Ca pentru nou născut. Cu mânecă scurtă și aici cu închizătura și fără picioruși. Și am asta drăguță. Astea le-am avut și la Abi și le-am păstrat. Și unul așa. Am unul cu mânecuța lungă și fără picioruși. Și mai am unul așa. Mai am unul așa. Îmi plac dungile astea aurii. Mai am unul simplu. Ăsta e cel mai mic cât el. Dacă de mică e. Nu vine să cred. Și unul alb cu flori. Cele mai drăguțe. În astea o să le dau pe piele. Și aici am seturi de body-uri cu totul. Am ăsta, Mititel, și îmi place care la mânecuță, care materialul ăsta așa, care se pune pe deasupra ca o mănușică și nu mai trebuie să iau eu mănuși. Am de fapt, cred că am pus o pereche de mănuși aici. Am pus o pereche de mănuși doar în casă, dar din ce am pățit cu Abi, e cad din mână, le pierde și degeaba le iau. Adică eu le pun, le folosesc, dar e cad din mânuță și le pierde, e foarte ușor de pierdut astea. Și dacă iau așa, e mai ușor. Sunt atașate și e mai ușor să le dau. Am așa, cu capse. Astea plac cel mai puțin din cauza că are capse și durează o eternitate până îl dau jos și până o schimb și le prind la loc. Dar am și așa, cu fermoar. Asta îmi plac cel mai tare, o fermoar până jos, scută cu picioruși. Aici este așa material ca să acopere fermoarul, să nu se zgârie în partea asta la gât, să nu ciupească și foarte simplu așa. Asta tot cu mănușile. Cred că toate care le am sunt cu mănuși. Am așa. Mai am unul pe alb, tot cu capsi. Mai am ăsta, e un fel de un gri spre crem, tot cu fermoar, foarte ușor de îmbrăcat. Și asta e ultimul. Tot așa drăguț și mititel. Și cu mănuși. Da. Deci astea sunt toate pentru baby. Și ăsta o să îl dau atunci când va fi momentul externării. O să-i dau body și o să o îmbrac în acest costumaș. E foarte grosuț. Și cred că o să mai pun încă o gecuță, doar să fiu sigură că nu e rece. Apoi am așa ceva, ca un fel de, nu știu, eu îl numesc burrito. Arată foarte tare ca un burrito. Îl desfaci aici, îi pui piciorușele și apoi îl înfăși pentru când va dormi. Și uite așa. Nu știu dacă o să-l folosesc, dar voi vedea. Eu îl pun în bagaj, în orice caz. Ok. Am așa niște... Astea sunt niște prosopele de alea de machiante, dar sunt așa de moi și foarte bun pentru dacă se curge, dacă se murdărește pe față, dacă vomită, să o șterg rapid și nu irită. Mai am încă două, trebuie să le pun și pe alea. Oh, aici mai aveam câteva de astea. Nu le-am văzut. Una așa și una așa. Sunt spălate, sunt băgate la uscător. Nu le calc. Nu sunt persoana care să calce hainele de bebeluș. Aici am două păturici. Una mai groasă. Asta a fost al lui Abi.
Și asta tot. Până așa, mai lungă și mai subțirică. Ca să fie acolo, să o învelesc. Ei iau tot în spital. Un fashion, păturicele ale lor, dar mie mi se par că sunt aspre, nu-mi plac. Și alea le au de... Eu știu de acum 5 ani în urmă de când am născut-o pe Mirea. Păturicele alea. Și sunt foarte aspre, zici că sunt pe de alea uzate. Astea le pun. Și aici am un box de Pampers pentru baby. De nou născut. Ok, am halatul ăsta gros. Eu soțul meu, dar eu o să-i iau pentru că e negru. E închis la culoare și îi iau pe ăsta. Și o să trebuiască să-l pun tot în bagaj. Ăsta e un șnur de la un halat de-al meu. Am pierdut șnurul de la ăsta și am pus unul de-al meu. Dar n-are nimic. Ok. Deci ăsta o să meargă cu mine. Așa. Mai trebuie să-mi iau, cum am zis, absorbante de acelea pentru sân. Mai trebuie să pun încărcătorul. Mai trebuie să cumpăr o cremă pentru bebeluș, pentru iritații. Nu o să-i fac baie bebelușului în spital, deoarece am citit că este mai bine să-l las 2-3 zile, 24 de ore măcar, pentru a nu-i afecta pielea bebelușului. Știu că i-am făcut baie după câteva ore lui Miriam și de atunci mă confrunt cu ea, cu pielea uscată, cu dermatita. Iar lui Api nu i-am făcut, i-am făcut chiar la 3 zile după ce am adus-o acasă. Și nu am aceleași probleme cum le-am cu Miriam, dar asta este, a fost primul copil, a fost lipsa de experiență, lipsa de informare și o să aștept câteva zile ca să pot să-i fac prima băiță la bebeluș acasă. Am uitat de căciuliță. Mi-a zis, la spital mi-a cerut să pun căciul pentru nou născut. Pentru că ei pun căciuleț în cap la bebeluș atunci când se naște. Ca să nu se răcească. Asta. Și una așa. Și încă una. Depinde cât de mare e capul la baby. Cred că e destul de mare. După greutatea care mi-a spus-o la control, cred că o să am un bebeluș destul de mare. Da. Și cam atât a fost din videoclipul de azi cu bagajul meu de maternitate și al bebelușului. De acum vom aștepta să treacă zilele să îl cunoaștem pe baby. Și dacă v-a plăcut videoclipul de azi, și nu uitați să-mi dați un like și să vă abonați pentru următoarele videoclipuri pe care eu le voi posta.